Vă rog să deschideți la cartea Evanghelistului Luca, capitolul 24, și vom citi doar două versete, versetul 46 și 47. Luca, capitolul 24, versetul 46 și 47. Și le-a zis: așa este scris și așa trebuia să pătimească Hristos și să învieze a treia zi dintre cei morți și să se propovădească tuturor neamurilor în numele Lui pocăința și iertarea păcatelor, începând din Ierusalim. Amin. Vă mulțumesc, luați locurile. Frați și surori, e un privilegiu să fiu cu dumneavoastră în dimineața aceasta împreună cu soția Aneta. Am venit într-o vizită de câteva zile să ne vizităm copiii, avem pe fiica noastră, ginerele nostru și 4 nepoței aici în Charlotte. Încă un băiat al nostru, tot căsătorit și el cu un nepoțel. Am învățat că credeam că atunci când îmi căsătoresc copii mă mai scap de ei, așa mai presar, dar tot se adună. Biblia spune: mâna care dă, adună. Așa spune Biblia. Și ce s-a întâmplat? Ne-am întâlnit din toate locurile. Unde credeți că ne-am întâlnit? Unde ne-am propus să ne întâlnim? Cu multe luni în urmă. La Ocean Isle, unde a venit sora Irina. Da. Și așa s-a întâmplat că a trebuit să venim acasă, trebuia să zburăm astăzi în Charlotte, dar s-au anulat zborurile. Așa s-a întâmplat că am rămas pe meleagurile acestea și am auzit de biserica dumneavoastră. Fratele Dan Martinescu mi-a spus de biserica dumneavoastră și l-am rugat dacă poate să pună un cuvânt bun pentru un frate pentecostal, să vă fac o vizită. Aș vrea să mulțumesc fratelui păstor că a acceptat solicitarea noastră și m-am bucurat de ceea ce văd. Frați și surori, de multe ori punem ziduri inutile în bisericile noastre. Maniera în care eu înțeleg Scripturile e atâta vreme cât eu și tu credem în jertfa Domnului Iisus Hristos, că singura cale înspre cer e prin credința în Hristos. Putem să avem părtășie unii cu ceilalți, celelalte sunt detalii, frați și surori. Având în vedere faptul că duminica trecută am predicat în bisericile locale din Denver și Huntersville, am trecut prin 2 costume, n-am avut cu ce să ne îmbrăcăm azi, am împrumutat soția de la fiica mea, eu am împrumutat Biblia de la ginerele meu, arată cam nouă, nu cred că a citit-o prea mult. Și de parcă asta n-a fost greu unde a ajuns, de ieri până azi trebuia să mă rog cu privire la un mesaj, să pregătesc un mesaj, însă în timp ce stăteam pe bancă, și Dumnezeu numai cu evangeliștii face ceea ce face. Mi-a pus Dumnezeu pe inimă să predic un alt mesaj. Pentru că e vorba despre Boaz, e vorba despre răscumpărare. Cântările în ele însăși, aș vrea să cred că confirmă ceea ce cred că Dumnezeu mi-a pus pe inimă, motiv pentru care aș vrea, pentru câteva minute, să predic despre jertfa Domnului Iisus Hristos. Frați și surori, cântăm despre răscumpărare, însă răscumpărarea aceasta n-a fost ieftină. L-a costat pe Dumnezeu Tatăl totul. L-a costat totul și în dimineața aceasta, dacă îmi dați voie, sunt puțin obosit, dacă mai greșesc, dacă mai... lăsăm așa, dacă vedeți că trec cam greu la plug, să mă suferiți puțin. Însă, așa cum am spus, răscumpărarea, ca eu și tu să fim în locul acesta, s-a plătit un preț enorm. Dumnezeu a dat totul, frați și surori. Dumnezeu a dat totul. Fiul Domnul Iisus, Biblia spune că a fost ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Și aceasta este tema la care aș vrea să privim în dimineața aceasta. Întreaga lucrare, frați și surori, a Domnului Iisus Hristos, cât timp a fost pe acest pământ. Întreaga lui lucrare a fost o lucrare de mântuire, de tămăduire, de eliberare. Frați și surori, a mântuit cum n-a mântuit nimeni. A tămăduit cum n-a tămăduit nimeni. A eliberat oameni de sub poverile lor cum n-a eliberat nimeni, frați și surori. A iertat cum n-a iertat nimeni. Și ceea ce vreau să spun în dimineața aceasta e că același lucru pe care Mântuitorul l-a făcut când a târnat pe cruce, același lucru l-a făcut, același lucru pe care Mântuitorul l-a făcut în timp ce își făcea lucrarea pe acest pământ. Același lucru l-a făcut în timp ce a târnat pe cruce, murind pentru păcatul meu și pentru păcatul tău.
Există o cântare veche care spune: un nume îmi place așa de mult și pomenesc mereu. Și îmi place într-una să-L ascult chiar când drumul e greu. El e Iisus Hristos, El e cel mai frumos. Glorie Lui, amin. Glorie Lui, glorie Lui. În timp ce atârna pe cruce, frați și surori, preoții cei mai de seamă, cărturarii, ostașii, îl batjocoreau și spuneau: dacă tu ești Fiul lui Dumnezeu, dă-te jos, dă-te jos. Frați și surori, putea să o facă? El însă a spus: dacă vreau, îmi pune Tatăl la îndemână 72.000 de îngeri. Putea să se dea jos dacă vrea să facă: dă-te jos. Îl batjocoreau trecătorii: dă-te jos. Dacă se dădea jos de pe cruce, acum 2000 de ani, frați și surori, dacă se dădea jos de pe cruce, fiecare mamă, fiecare tată, fiecare fiu și fiică erau pierduți pentru totdeauna. Dă-te jos, rângea iadul, frați și surori, dă-te jos, strigau cărturarii, dă-te jos. Țipau farisei, țipau preoții cei mai de seamă: dă-te jos. Mântuitorul însă a privit cu multe mii de ani în urmă și l-a văzut pe Avram, părintele credinței. Doamne, nu te da jos. A privit în urmă și l-a văzut pe Moise, dătătorul legii. Doamne, nu te da jos. A privit în urmă, l-a văzut pe dulcele cântăreț a Israelului, pe David. S-a uitat, l-a văzut pe prorocul lacrimilor, Ieremia. Nu te da jos, Doamne. L-a văzut pe Ezechiel, pe Țefania, l-a văzut pe Maleahi. Doamne, nu te da jos, nu te da jos. A privit cu veacuri înainte, frate și soră. M-a văzut pe mine, te-a văzut pe tine, ne-a văzut copiii sub povara păcatului. Și nu s-a dat jos. A ales să moară pe cruce în locul meu și în locul tău. Există o altă cântare care spune: Iisus calvarul a urcat cu lacrimi pentru mine. Păcatul El mi l-a spălat când m-a salvat, de plin eu spre calvar merg ușurat. Acolo Domnul m-a salvat și în al Său sânge. Vedeți, mi-a prețul răscumpărării? 1 Petru, capitolul 1, apostolul scrie: n-am fost răscumpărați cu argint sau aur din felul nostru deșert de viețuire, ci cu însă sângele sfânt al lui Hristos, a mielului fără prihană. Eu spre calvar merg ușurat, acolo Domnul m-a salvat. Și în sângele Lui sunt spălat. Glorie, glorie, glorie Lui. A privit spre cei care îl batjocoreau. Apoi a privit înspre cer și s-a rugat și a spus: Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Acolo pe cruce, frate și soră, a continuat să ierte și ne-a învățat pe noi să iertăm. Mă tem că e prea mult, există prea mult în bisericile noastre în ziua de astăzi. 1 Ioan, capitolul 3, apostolul scrie: pentru că oricine urăște pe fratele său este ce? Un ucigaș. Nu doar un infractor, sau e un ucigaș. Și mă tem că avem prea mulți ucigași în bisericile noastre. Frați și surori, trebuie să iertăm. De ce? Pentru că avem nevoie de iertare zilnic. Amen. Luca 6, Domnul Iisus a spus: iertați și veți fi iertați. Un fiu ce-a lăsat casa părintească după ce l-a insultat pe tata, scena aceasta s-a întâmplat în Madrid, în Spania, și după mai multe luni de zile, tata s-a topit de dor după el. Și pune un anunț în ziarul local și spune: Paco, acesta era numele lui Paco, dacă citești anunțul ăsta, mi-e dor de tine. Aș vrea să te reîntorci acasă, tot ce ai făcut îți iert. Auzi, așteaptă-mă lângă biserica mare, duminică la ora 2. Aș vrea să ne întâlnim. Și când a ajuns acolo tata, duminică la ora 2, câteva zeci de tineri numiți Paco și-au făcut apariția în locul acela. Toți căutând, toți având nevoie de iertare. Regret, frate și soră, repet, dați-mi voi, v-am spus că sunt obosit. Repet, avem nevoie să iertăm. Trebuie să iertăm, indiferent de ceea ce ni s-a făcut.
nedreptatea care ni s-a făcut, frate și soră, avem nevoie să iertăm pentru că avem nevoie de iertare. Mântuitorul ne-a învățat cum să iertăm acolo pe cruce. Apoi cuvântul lui Dumnezeu spune că acolo pe cruce l-au răstănit între doi tâlhari. La început amândoi tâlharii îl insultau. Oare de ce nu s-au insultat unul pe celălalt? De ce te-amam pe Mântuitorul? Ceva s-a întâmplat însă. La un moment dat, unul dintre tâlhari s-a oprit din blesteme și privind înspre Mântuitorul, dincolo de barba smulsă și cu luna de spini, de sângele care șiroia pe fața lui, de fața mutilată, a văzut în el un Mântuitor. Păstorii cei mai de seamă au văzut în Hristos un blestemat. Tâlharul acesta la un moment dat însă se uită la Mântuitorul și vede în el un Mântuitor. Se adresează celălalt tâlhar, ascultă, noi doi merităm pedeapsa. Noi doi merităm să murim. Însă neprionitul acesta n-a făcut niciun păcat. Și apoi se întoarce spre Mântuitorul și îl roagă, Doamne, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția Ta. Și cuvântul Dumnezeu spune că Iisus s-a uitat la acest tâlhar și a spus, adevărat, adevărat îți spun, că astăzi vei fi cu mine în rai. Vedeți, dumneavoastră, frați și surori, și acolo pe cruce, în timp ce se stingea din viață, și acolo pe cruce, I'm way ahead of you. Sunt din Arizona. Eu sunt cu căldurile. Dumnezeu deschide uși, am harul să predic în orașe din Statele Unite, că e sub zero temperatura, că e la 120 cum a fost în Phoenix ieri, motiv pentru care mă bucur că a întârziat avionul. Eu tot transpir, așa că vă rog să mă suferiți. Asta e țepușul meu în coastă sau în coasă. I-a spus, adevărat, adevărat îți spun, că astăzi vei fi cu mine în rai. În ultimele momente, atârnând pe cruce, Mântuitorul continuă să mântuie. Ceea ce vreau să spun în dimineața aceasta, frate și soră, e că dacă ai un suflet drag în familia ta care nu cunoaște pe Hristos, o mamă, un tată, un soț, o soție, un fiu, un fiică, și s-ar părea că pe ce te rogi mai mult pentru ei, parcă din ce în ce mai rău lucrurile regresează, dă-mi voie să spun că același lucru pe care Mântuitorul l-a făcut pe cruce pentru acest tâlhar, l-a mântuit în ultimele momente ale vieții lui de criminal. Același lucru, frate și soră, Mântuitorul a să facă pentru cel drag al tău. Dar va trebui să stai în spărtură. Dacă nu o faci tu, cine a să o facă? Și dacă nu o faci acum, când, frate și soră? Când? Ezechiel, capitolul 22. Cuvântul lui Dumnezeu spune privitor la Israel, țara era imersată în idolatrie. Dumnezeu, parcă exasperat, strigă, caut un om, să înalți un zid, să stea în spărtură pentru țară, ca să nu o nimicesc. Dar nu găsesc unul. Frate și soră, dacă găsea un singur om ca să stea în spărtură pentru o țară la circa 4 milioane de suflete, nu crezi că dacă tu, ca mamă, ca tată, ca fiu, ca fiică, să stai în spărtură pentru familia ta, pentru cel drag al tău, nu crezi că dacă era gata să se îndure de Israel, de o țară să nu nimicească, nu crezi că să se îndure de cel drag al tău? Dacă a făcut-o pentru tâlharul de pe cruce, frate și soră, a să o facă și pentru cei dragi ai noștri. Glorie Lui, glorie Lui, glorie Lui. Acolo, pe cruce, frate și soră, Domnul Iisus privește și o vede pe mama. Se uită la mama și spune, femeie, apoi arătându-l pe Ioan, îi spune, iată-l pe fiul tău. Se uită la Ioan, apostolul iubirii, și spune, fiule, iată pe mama ta. Acolo pe cruce încă Mântuitorul se îngrijește de cei dragi ai Lui. Maria, cât o fi suferit mama Lui. Aduceți-vă aminte că la început, când ea îl născuse pe Hristos, mulți au crezut că ea a fost o femeie de moravuri ușoare. Nu i-a fost ușor, frate și soră. Apoi frații Lui Iisus, surorile Lui,
N-au crezut în Mântuitorul. De asemenea, și-o fi durut-o enorm și lucrul acesta. Cât de mult a suferit Maria, dar uitați, frați și surori, înainte ca să se stingă din viață Mântuitorul, se îngrijește de mama. Ceea ce vreau să spun în dimineața aceasta e că în aceeași manieră în care s-a îngrijit de mama, se îngrijește de noi, frate și surori. De ce? Pentru că și cuvântul lui Dumnezeu spune în Matei 10, cel ce face voia Tatălui meu, acela mi este și tată, și soră, și frate, și mamă. Cum s-a îngrijit de mama, noi suntem familia lui, se va îngriji și de noi, frați și surori. Vedeți ce se întâmplă la ora actuală în Statele Unite, sunt de 33 de ani, aici de 30 de ani. Și să fie din ce în ce mai greu. Nu sunt pesimist de natură, dar mai ușor n-are să fie. America pe care eu am cunoscut-o în 82, n-a să mai revină. Nu cred că să mai revină, frați și surori. Asta ne vine din ce în ce mai greu. Și să avem nevoie de ajutorul lui. Și în aceeași manieră în care s-a ocupat, s-a îngrijit de mama, frate și soră, dăm voie să spun, ne-a făcut promisiuni că se va îngriji și de noi. Psalmul 37, psalmistul scrie, încredințează soarta în mâna Domnului, încrede-te în El și El va lucra. Psalmul 37, același psalm, psalmistul scrie, Domnul să-ți fie desfătarea și El îți va da tot ce-ți dorește inima, indiferent de climatul economic existent astăzi. În același psalm, David a avut har în psalmul acesta. David scrie, am fost tânăr și am îmbătrânit, dar n-am văzut pe cel neprihănit părăsit și nici pe copiii lui cerșindu-și pâine. Isaia 43, încă o promisiune minunată. Nu te teme de nimic, că sunt cu tine, te cunosc pe nume, ești al meu. Când treci prin ape, am să fiu cu tine. Râurile nu te vor îneca, focul nu te va arde, flacăra nu te va prinde. De ce? Pentru că eu sunt Domnul Dumnezeul tău. Frate și soră, indiferent în ce direcție să o ia țara, Casa Albă și toate celelalte lucruri, Dumnezeu nu moare. Dumnezeu n-a să moară. Dumnezeu nu abdică din împărăția Lui și n-a să abdice, frate și soră. Speranța noastră nu e Casa Albă, nu e Mr. Obama, dar nu e nici Mitt Romney și nu e nici Rick Perry și nu e nici Michelle Wild-Eyed Bachmann. Frate și soră, speranța noastră e Hristos. Speranța noastră e Hristos. Ne-a dat o formulă care lucrează pentru fiecare dintre noi. Matei 6:33. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea lui și toate celelalte lucruri vi se vor da pe deasupra. Nu știu cât despre dumneavoastră, dar după 30 de ani la credință am învățat că Dumnezeu nu minte, că nu poate să mintă. Numeri 23, Dumnezeu nu e un om să mintă. Un fiu al omului se pare rău, a spus și nu va face, a promis și nu va duce la îndeplinire. Gloria Lui! Gloria Lui, gloria Lui! Se va îngriji și de noi, frate și soră. Noi să ne îngrijim de umblarea noastră cu El. Și El se va îngriji de toate celelalte lucruri. Nu cred că se poate ceva mai simplu ca așa aceasta. Repet, noi ne îngrijim de umblarea noastră cu El. Și El se va îngriji de toate celelalte lucruri, frate și surori. Acolo pe cruce. La un moment dat, strigă, Eloi, Eloi, lama sabachthani, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit. În momentul acela, cuvântul lui Dumnezeu spune că în întuneric negru a acoperit toată țara. Frați și surori, la nașterea Lui, Dumnezeu a trimis o stea luminoasă. Și acum când îi moare Fiul, trage cortina întunericului peste Golgota. De ce? De ce oare a trimis Dumnezeu întunericul peste acel deal al iubirii? În primul rând, frate și soră, pentru ca să nu dea satisfacția celor care l-au răstignit să-L vadă murind. De ce? Pentru că, frate și soră, Hristos n-a fost ucis. Hristos n-a fost executat. Hristos și-a dat viața, El a spus, îmi dau viața ca să o iau iarăși. Dovadă, când a murit, a strigat cu glas tare, n-a fost slăbit? În al doilea rând, frate și soră, păcatul fiecărui om, din trecut, prezent și viitor, de la Adam până la a doua venire a Domnului Iisus Hristos, păcatul fiecărui om a fost peste Fiul Său. Și Dumnezeu în sfințenia Lui
nu putea să privească păcatul ca atare, nu putea să-și privească Fiul. 2 Corinteni 5, Pavel scrie, El care n-a cunoscut păcat, Dumnezeu l-a făcut păcat pentru noi, pentru ca noi să fim neprielnirea Lui în Hristos. Glorie Lui, glorie Lui, glorie Lui. Păcatul meu și păcatul tău, frate și soră, l-a răstinit. Să nu încetăm vreodată. Să nu încetăm, ferească Dumnezeu ziua în care încetăm și tot mai mult se întâmplă în bisericile noastre penticostale. Să cântăm despre cruce, să înălțăm crucea Domnului Iisus Hristos, ferească Dumnezeu. Ascultați, frați și surori, cel mai învățat om al tuturor timpurilor, acum 2000 de ani în urmă, Pavel scrie, 1 Corinteni 1, pentru că propovăduirea crucii e o nebunie pentru cei care sunt pe calea pierzării, dar pentru noi care am crezut e puterea lui Dumnezeu. 1 Corinteni 2, Pavel scrie că despre mine, ferească Dumnezeu, n-am vrut să știu nimic altceva între voi decât pe Hristos și pe El răstinit. Galateni 6, Pavel scrie să mă ferească Dumnezeu să mă laud cu altceva decât cu crucea Domnului Iisus Hristos. O cântare, eu sunt mai vechi, așa că cântările sunt mai vechi. Tot vechi. Spune cumva așa, poate că fratele mă poate corecta, dar nu astăzi. Crucea e pacea mea. Crucea e slava mea. Din păcat m-a scos, auziți, frate, nu frecventarea bisericii ne scoate din păcat. Din păcat m-a scos, nu zeciuiala, crucea lui Hristos. Niciodată, așa cum am spus, să nu uităm prețul enorm care s-a plătit ca să fim răscumpărați. Vă dați dumneavoastră seama, frați și surori, că citim Evangheliile, doar 2 Evanghelii vorbesc despre nașterea Domnului Iisus, dar toate 4 Evangheliile descriu în detaliu suferințele și moartea Lui. Să nu uităm, să nu eșuăm în a înălța pe Hristos și pe El răstinit în cântare, în predică, în tot ceea ce facem, în tot ceea ce facem, frați și surori, să-L înălțăm pe Hristos și pe El răstinit. Când facem lucrul acesta, îi cinstim Tatăl. Glorie Lui, amen. Glorie Lui, glorie Lui. Apoi acolo pe cruce, frate și soră. La un moment dat, strigă, mi-e sete, mi-e sete. Cel care a creat mările și oceanurile, cel care a creat izvoarele cristaline, de data aceasta se stinge pe cruce și strigă, mi-e sete, mi-e sete. Cel care a spus, dacă însetează cineva să vină la mine și să bea, cine crede în mine, din inima lui vor curge râuri de apă vie. De data aceasta, pe cruce se stinge și strigă, mi-e sete. Frați și surori, setea aceasta despre care o menționase Hristos, a avut cu mult mai mult de a face decât o sete fizică. Vedeți, dumneavoastră, a fost o sete după Tatăl Său. În toată existența Lui, din infinit în infinit, Domnul Iisus Hristos n-a fost separat de Tatăl mai mult decât de 3 ore. Între orele 12 și între orele 3, când s-a făcut întuneric. Și acolo pe cruce, frate și soră, a simțit absența Tatălui. A însetat după Tată. Și a strigat, mi-e sete, frate și soră, Dumnezeu a pus o sete în sufletul omului și setea aceasta omul încearcă să o adapte cu land, real estate, cu bijuterii, mașini mari, cu vile. Însă setea aceasta niciodată nu poate să fie stâmpărată. De ce? Pentru că Dumnezeu a pus-o singura manieră în care setea aceasta poate fi stâmpărată atunci când vii la Hristos. Numai El poate să o facă. Luca 6, Ioan 6, Domnul Iisus a spus, cine crede în mine, cine vine la mine, nu-i va mai fi foame. Și cine crede în mine, în veac nu-i va mai fi sete. Numai Eu, frate și soră, poate să stâmpere această sete. Isaia 55, cuvântul lui Dumnezeu spune, voi toți cei înseteați, veniți la ape. Și cei ce n-aveți bani, veniți și cumpărați. Vin și lapte, fără bani și fără plată. Dacă banii ar aduce fericirea, Dumnezeu ne-ar fi trimis un economist, a businessman.
Uitați-vă la cei din Hollywood, uitați-vă la mogulii din real estate, ăștia care au bani și au de toate zorzoanele. Uitați-vă, frați și surori, la ei, sunt dați pe alcool, se căsătoresc o dată, de 2, de 3 ori. De ce? Pentru că cu cât mai mult au, cu cât crește grămada mai mare, cu atât cresc grijurile mai mari. Și ei tot caută. Numai Hristos poate să stâmpere această sete. Citeam o întâmplare, un om a venit la doctorul și a spus: domnul doctor, sunt deprimat, sunt în ultimul hal, medicamente. Și dă doctorul o doză de medicamente, spune: ia-le, vino peste 2 săptămâni la mine. Din nou, le ia peste 2 săptămâni, din nou mă tot răvășit. Domnule doctor, mă duc din ce în ce mai rău. Ajută-mă! Îi dă încă o doză de alte medicamente, vină peste 2 săptămâni, vine din nou peste 2 săptămâni. Domnule doctor, mă bagi în pământ, nu mai pot, mor, simt că mă trec. Și doctorul îi spune: auzi, am auzit că a venit circ în oraș. Și că la circ este ajutați-mă în limba română, clown, clown, măscărici, comic, v-am dat 4 să alegeți. E un comic acolo la circ, auzi, am auzit că mort să fii, te face să râzi. Și omul acesta exasperat strigă: domnule doctor, eu sunt comicul acela. Avem nevoie de el, frate și soră. Numai el poate să stâmpere setea. O, ce bucurie am că păcatul mi-a spălat când eu foarte însetat. Apă vie am aflat apă vie. O, cât sunt de fericit. Și astăzi cânt cu tărie că Allah m-a mântuit, Mohamed, Buddha, că Iisus m-a mântuit. Frate și soră, dacă o binecuvântare nu ne-ar mai da, dacă numai mântuirea ne-a dat-o și nicio altă binecuvântare, am fi cei mai fericiți oameni de pe pământ. Amen. Încă. Glorie Lui, glorie Lui, glorie Lui, mi-e sete. Mi-e sete, a strigat. Și apoi cuvântul lui Dumnezeu spune că Domnul Iisus a strigat, s-a isprăvit. Și frate și soră, când a strigat, s-a isprăvit, acestea au fost cele mai extraordinare cuvinte care s-au rostit vreodată. Când Domnul Iisus a strigat, s-a isprăvit, ușile, porțile locuinței cerului, frate și soră, s-au deschis larg pentru toți cei care vor spune da Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Vezi, mea voastră, când El s-a spus, s-a isprăvit, El a făcut totul, a dat totul, tot ceea ce ne cere e ca să credem. Efeseni 2, Pavel scrie: pentru că prin har ați fost mântuiți prin credință. Și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu, nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. Har, frate și soră, suntem aici datorită faptului că El a murit și noi am crezut. Și așa am ajuns în casa fraților baptiști din orașul Hickory. La un cec de studii, fiecare depunea o mărturie cu privire la cum s-au întors la Domnul. Era și un necredincios printre ei. La un moment dat un frate spune: auzi, minunate Dumnezeu, minunate, în ziua în care am crezut m-am mântuit. Necredinciosul se uită așa puțin la el și zice: vezi să-mi spui că tu nu ți-ai făcut partea ta chiar nimic? Ba da! Eu păcătos, tot am fugit de Dumnezeu, m-am făcut partea mea. Și Dumnezeu și-a făcut partea Lui, tot a alergat după mine. Și când am mai avut un să alerg, eu păcătosul am crezut și El și-a făcut partea Lui și m-a mântuit. Glorie Lui, glorie Lui, glorie Lui. 1 Ioan 4, apostolul scrie: și dragostea asta nu în faptul că noi am iubit pe Dumnezeu, ci în aceea că El ne-a iubit, frate și soră, și a dat. Deci, asta Dumnezeu aceste lumi ne fură de sănătate, ne dă țigara și ne dă tuberculoză. Ne dă tot felul de păcat ca să ne fure familiile și copiii. Dumnezeul însă, căruia eu și tu îi slujim, e un Dumnezeu care a dat pe singurul Său Fiu ca jertfă de ispășire pentru păcatele noastre. Și nu în ultimul rând, frate și soră, acolo pe cruce, Domnul Iisus rostește ultimele cuvinte: Tată, în mâinile Tale îmi încredințez Duhul. Ne-a arătat cum moare Fiul lui Dumnezeu. Ne-a arătat, frate și soră, cum trebuie să moară un copil al lui Dumnezeu. Un copil al lui Dumnezeu, pentru un copil al lui Dumnezeu, frate și soră, moartea nu e un dușman, ne e prieten.
Pentru că e vehiculul care ne transportă acasă. Vezi, dumneavoastră, m-am născut în România, în Arad, România, aproape de Biserica Șega. M-am născut în România, am trăit în America, dar țara mea e dincolo de nord, frate și soră. Țara ta e dincolo de nord. Ca atare, când eu și tu murim, e adevărat că cei dragi ai noștri plâng și se bocesc pentru noi, însă întreg cerul e în sărbătoare. Psalmul 116, cuvântul lui Dumnezeu spune, scumpă înaintea Domnului este moartea celor iubiți de El. Frate și soră, când eu și tu închidem ochii pentru ultima dată, e o mare, mare sărbătoare în cerul. Dați-mi voie să repet. O mare sărbătoare. Te întreb în dimineața aceasta. Dă-mi voie să te întreb. Știu că a fost școala duminicală și nu se prea predică predici de evangelizare duminica dimineața. Dar unde e evanghelistul, acolo e evangelizare. Însă am învățat în ani de zile și sute de locuri și zeci și zeci de biserici în care Dumnezeu mi-a ajutat să ajung. Niciodată să nu cred că toți cei din audiență îl cunosc pe Hristos ca Domn și Mântuitor. Frate și soră, în Luca 19, Domnul Iisus a spus, adevărat, adevărat vă spun, în Luca 15, că e o mai mare bucurie în cerul pentru un suflet, un păcătos care se întoarce la Domnul, decât pentru 99 de neprieniți. Dați-mi voie, pentru doar 2-3 minute, pot să mai împrumut 2-3 minute, le dau înapoi data viitoare. Te întreb în dimineața aceasta, pot să spun, văd fețele a multora, în fața cărora am avut privilegiul să propovădesc Evanghelia. Și am făcut chemare în față și n-au venit ca să aud în decursul ultimilor ani că unul a murit, s-a sinucis cu shotgun-ul sau pe droguri sau accidente de mașină sau accidente de motocicletă și așa mai departe. Frate și soră, în limba engleză există o zicală care spune așa: Yesterday it's history, tomorrow's a mystery, today it's called the present, it's God's present to you and I. Și am obligația ca evanghelist să deschid ușa, să te întreb dacă ar fi să crezi. Deci, noastră, la oricine încerc să spun despre Hristos, la cafenea, pe mașină, la piață, aici în țara asta, toți sunt mântuiți, absolut toți sunt mântuiți. Dar când întrebi omul, you hit close to home și spui dacă ar fi să treci la cele veșnice la noapte, ai fi tu mântuit. Și atunci aproape toți stau în cumpănă. Și n-ar trebui să fie așa, frate și soră. Când ești mântuit, ești mântuit. Auzi, dumneavoastră, surorile, a avut să spun că știu mai bine, categoric că știu mai bine. Dar nu poți să fii, când ești însărcinată, ori ești însărcinată, ori nu ești. Nu poți să fii ceva însărcinată, mai însărcinată. Ori ești, ori nu ești. Nu-i așa? Aici a răspuns 100%. Nu poți să fii parte mântuit, poate că mântuit, cine știe? Mai mântuit. Dacă ar fi să treci la cele veșnice la noapte, cum ai muri? Fiul lui Dumnezeu ne-a arătat cum moare un copil al lui Dumnezeu. Te întreb, cum ai muri? Cum ai muri? Ai putea tu să spui ca Pavel. Roman 14, Pavel scrie, dacă trăim pentru Domnul trăim, dacă murim pentru Domnul murim, așa că fie că trăim, fie că murim, noi suntem a Domnului. Filipeni 1, Pavel scrie, pentru mine a trăi e Hristos. Iar a muri este un câștig. Același apostol scrie la 2 Timotei 4, m-am luptat lupta cea bună, am sfârșit alergarea, am păzit credința. De acum, auziți dumneavoastră, frați și surori, pe patul morții, Pavel exclamă, de acum mă așteaptă cu luna neprionirii pe care mi-o va da Domnul în ziua aceea și nu numai mie, ci tuturor celor care vor fi iubit venirea Lui. Poți să spui tu ca și apostolul Pavel, dacă ferească Dumnezeu, înainte ca să bată gongul de miezul nopții, a fi să treci la cele veșnice. Cum ai murit, frate și soră? A murit tu de moartea celor credincioși. Moartea despre care am auzit că marele evanghelist Moody, când era în spital în Chicago undeva, se spune că acolo cu fiul său alături de el în pat, în ultimele clipe ale vieții lui, îl ia pe fiul de mână și spune, fiule, nu știu ce se întâmplă, dar mă îndepărtez de pământ, să deschid cerurile. Fiule, dacă asta e moartea, moartea e dulce. Așa ai murit, frate și soră. Sau ai murit de moartea celor a infidelilor, de moartea celor necredincioși, a celor care l-au refuzat pe Hristos. Din nou,
Și din nou, moartea despre care am auzit că o regină a Angliei, cu mult timp în urmă, a murit. Se spune că femeia aceasta, o femeie răutăcioasă, avea în garderob baie peste 10.000 de rochii de gală. Și în momentele în care se stingea de viață, a prins medicul de mână și a spus: domnule doctor, dau aur, dau mult aur, mai dăm o zi. Dar a murit nemântuită. Moartea de care ateul Voltaire a murit. Spunea asistenta medicală: intru în cameră și văd pe Voltaire. Se uită la mine, s-a zburlit părul, i-au ieșit ochii din goci și a început să arate cu degetul prin cameră și să țipe. Ochii bulbucați. Nazarineanu l-a văzut pe Hristos, dar nu ca mântuitor. L-a văzut ca judecător. Ferească Dumnezeu! Ferească Dumnezeu, ferească Dumnezeu! Cum ai murit dacă ar fi să treci acele veșnice astăzi, frate și soră? Mântuitorul ne-a arătat cum moare un copil al Dumnezeu și a plătit prețul necesar pentru ca și eu și tu să putem să trecem la cele veșnice în aceeași manieră. Pentru că, frate și soră, copiii lui Dumnezeu nu mor. Copiii lui Dumnezeu își schimbă domiciliu. Se mută din Hickory în Nou Ierusalim. Se mută din Arad, Bujac, în Nou Ierusalim. New York, Nou Ierusalim. Los Angeles, California. New York, Ierusalim. Noi schimbăm doar zip code-ul. No U-Haul needed. Frați și surori, ne ducem acasă. Noi nu murim. Ne întoarcem acasă. Cum ar fi să mori? Cum ar fi să mori dacă ar fi să treci la cele veșnice? Te întreb, cum ai trece, cum ai muri? Cunoscându-L? Sau ai murit de moartea celor necredincioși? O moarte groaznică. Isaia 14, cuvântul lui Dumnezeu spune că locuința morților se va scutui până în adâncul ei ca să te primească. Și umbrele din locuința morților se vor ridica în picioare și îți vor pune: și tu ai devenit ca noi. Și tu ai devenit ca noi. Ferească Dumnezeu! Vă văd pentru prima dată? Probabil că nu vă mai văd, dar sunt curat, frate și soră, de sângele oricui din locul acesta. Știu că nu e greu. Mă place și mie să vorbesc despre Ierusalim, 12 temelii, aspis și... Aș vrea să mă înțelegeți că am slujba mea și sunt aici ca să mântuiesc sufletul meu. Ai tu de ce să te ții, dacă ar fi să treci la cele veșnice. Închei cu întâmplarea aceasta. Un ateu, pe patul de moarte, spune prietenilor: să veniți și vă arăt cum moare un ateu. Am să vă dovedesc că nu există Dumnezeu, nu există Hristos, că Biblia e o minciună. A treia zi s-au adunat prietenii acestui ateu în jurul lui, în jurul patului. Pe când se stingea din viață, omul acesta a început să tremure. Prietenul lui spunea: ține-te bine, ține-te bine! La un moment dat a început fața să devină albă, convulsii tot mai mari: ține-te bine! Îl încurajau prietenii: ține-te bine! Dar el tremura și mai tare. A intrat în convulsii, fața făcea grimase: ține-te bine! Căuta să-l încurajeze. La un moment dat însă el a țipat: dar n-am de ce să mă țin. N-am de ce să mă țin. Ai tu de ce să te ții? În dimineața aceasta, când a să treci la cele veșnice, frecventarea bisericii nea însă și oricât de nobilă e bun. Nu mântuie, frate și soră. Vii la biserică pentru că ești mântuit. Frecventarea bisericii nea însăși nu mântuie. Credința în Domnul Iisus Hristos mântuie. Donațiile făcute în biserici nu mântuie. Credința în Domnul Iisus Hristos mântuie. Faptele voastre bune nu mântuie. Facem fapte bune nu ca să fim mântuiți. Facem fapte bune pentru că suntem mântuiți. Credința în Domnul Iisus Hristos mântuie. În dimineața aceasta, dacă ești aici, nu te cunoști, Dumnezeu te cunoaște. Și nu-L cunoști pe Hristos ca Domn și Mântuitor. În dimineața aceasta ți se oferă această șansă. Nu ți-o ofer eu sau fratele Urs. Ți-o oferă Dumnezeu. Deuteronom 30, chem cerul și pământul ca martor împotriva ta. Că am pus înaintea ta viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Alege viața ca să trăiești. În această dimineață Dumnezeu îți promite iertarea păcatelor. Isaia 1, cuvântul lui Dumnezeu spune: veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul. De vor fi păcatele voastre cum e cârmâzul, se vor face albe ca zăpada. De vor fi roșii ca purpura, se vor face ca lână. Și nu în ultimul rând, în această dimineață, Dumnezeu îți oferă viața. 1 Ioan 5 și mărturisirea este aceasta, că Dumnezeu ne-a dat viață
Și această viață e în Fiul Său. Cine are pe Fiul, are viață. Cine n-are pe Fiul, n-are viață. Îl ai tu pe Fiul. Îl ai tu. Dacă nu primești în această dimineață. Amin. Haideți să ne ridicăm împreună. Doamne, stăm în aceste momente înaintea Ta și suntem copleșiți de dragostea Ta. Suntem uimiți, reduși la tăcere de prețul mare pe care L-ai plătit pentru noi. Dar, Doamne, mulțumim pentru că Te-ai îndurat de fiecare dintre noi și mulțumim pentru că această dragoste a Ta nu încetează să se arate față de fiecare dintre noi. Mulțumim pentru cuvântul Tău și mulțumim pentru servul Tău. Te rog să-l binecuvintezi. Doamne, ne rugăm acum pentru cei care sunt în locul acesta și nu pot să spună cu siguranță că au viața. Doamne, mă rog în ziua aceasta, nu-i lăsa să plece indiferenți din locul acesta. Doamne, mulțumim pentru cuvântul Tău care a fost așa de clar pentru fiecare dintre noi. Și dacă am uitat de valoarea jertfei Tale, Te rugăm să ne ierți. Dorim în ziua aceasta fiecare dintre noi să ne întoarcem cu privirea spre Calvar și să-ți dăm, Doamne, slavă și cinste pentru lucrarea minunată pe care ai făcut-o în viața noastră. De aceea binecuvintează-ne în ziua aceasta și mă rog, revarsă din plin Duhul Tău cel Sfânt și fă, Doamne, ca ziua aceasta să nu fie spre mărturie, ci spre mântuire. Și fă, Doamne, ca orice suflet care este în locul acesta să fie o bucurie pentru cer și pentru cei de pe pământ. Doamne, fie ca numele Tău să fie înălțat în fiecare zi și fă ca harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Tatălui din ceruri și împărtășirea Duhului Sfânt să fie și să rămână cu noi cu toți, de acum și până în veci. Amin. Ta, Iisuse, mai întâi și mai deplin, darurile ei aduse și comorile ei nespuse. Iată ce iată ce doresc, iată ce doresc, amin, iată ce